Bună ziua, dragilor și dragilor, mult iubiților și stimaților. Stai, cum făceau bufnițele alea? Astăzi este fantastica și minunata zi de joi, 14 aprilie. Știți că, de fapt, campania electorală începe undeva pe 6 mai, da, oficial. Neoficial, campania electorală a început de la 1 aprilie, odată cu glumele. Neoficial, disputele de ordin politic au început mai ales pe rețelele de socializare încă de anul trecut. Sau de la fosta campanie electorală. Oamenilor le place să se înjure. Este? Băi, și nimic nu ridică spiritele românești, v-am mai spus de mai multe ori treaba asta, decât politica, religia și sportul. Bă, dacă vrei să vezi doi români că se ceartă, fii cumva tu avocatul diavolului între ei și zi, bă, ăsta e stilist, ăsta l-alt e rapidist. Țavă să vor lua la ceartă. Presupunând chiar că sunt stilist, rapidist. Este? Sau Rapid Dinamo, sau cum găsiți voi echipe, da? Sigur se vor lua la ceartă. Sau uite, ajuns să spune, nu știu, mie îmi place să fac chestii de astea, să văd, să stau cu un grup de prieteni și după o anumită perioadă în care îi citesc, să văd cam ce preferințe are fiecare dintre ei, să le arunc așa cu o pastilă. Bă, frate, nașpa cu Băsescu ăsta. Ăla care îl susține Băsescu, dar ce are, bă, ce a făcut, dar ce Iliescu a făcut mai bine sau Ponta și gata, zic, mi-am făcut treaba. Că intervine pontistul, PSD-istul, dar și se ceartă între ei și ăsta și bea berea. Și pe mine mă amuză să văd cât de repede se aprind oamenii când e vorba de astea trei subiecte, de astea trei domenii, nu subiecte, politică, religie și sport. În rest, o ducem bine. Nu ne lipsește nimic, locuri de muncă gârlă, se întorc românii cu sutele de mii din străinătate. Primăriile dau terenuri și case gratuite pentru toți cei care se întorc în România. Din nou se bagă acel minunat premiu pentru mame eroine, mamele care, familiile care pun umărul activ la reconstruirea populației României, da? Avem tot ce ne trebuie, industrii, marile corporații internaționale vin și își deschid filiale, fabrici în România, da? Autostrăzile, domne, nu mai avem ce face cu ele, nu avem atâtea mașini cât autostrăzi, da? Asta ne deranjează, politica, sportul și religia. Pentru că am ajuns la asemenea grad de lehamite. Da? Adică e ok, hai să nu mă înțelegeți greșit, e ok să ai puncte de vedere diferite, diverse, e ok, este chiar recomandat, pentru că altfel am fi tăți așa, da? E ok, este chiar recomandat să avem puncte de vedere diferite, să ne certăm, sunt super încântat și am spus chestia asta de 100 de ori, să ne certăm câtă vreme, există și o concluzie, tragem și o concluzie din cearta asta a noastră. În schimb, lăsăm la o parte astea trei domenii, românilor li s-a făcut lehamite de toate celelalte. Da? S-au obișnuit din nefericire cu ideea că nu vom fi niciodată la nivelul altora. Chestiuțele care chiar contează, care chiar ar trebui să fie importante pentru noi ca populație, scăderea taxelor și impozitelor, care evident ține de politică, da? Dar oamenii când fac politică, nu fac politică normală ca în altă parte a lumii. Politica la români înseamnă să-l înjurăm practic pe celălalt. Da? Povestea cu autostrăzi, cu infrastructură, rețelea de apă și canalizare în mediul rural, sistemul de sănătate, modul în care se fac angajările în primării, salarizarea, nu știu, spuneți-mi, apărarea națională, Ministerul Afacerilor Interne, toate astea trec pe lângă noi, lucruri care ar trebui să ne intereseze foarte mult chiar, pentru că alea contează, care și care fac parte din politică, trec pe lângă noi fără a avea niciun pic de influență asupra modului în care gândim și nouă ni se pare că facem politică, dar de fapt nu facem decât să-l înjurăm pe celălalt. Pentru că ne-am obișnuit de la aia de sus. Și când zic la aia de sus, nu la Dumnezeu mă refer. Mă refer la ăștia de i-am pus în funcții. Da? Care și ei fac politică în același mod.
ați urmărit dezbaterile din Parlament? Vine unul și propune o chestie și vorbește un sfert de oră și bate câmpii. Evident, hai să vă dau un exemplu. Domnule, telefoanele mobile să nu mai aibă alb pe ele. Da? Partidul, uite, noi în gruparea NGMGDDS ne-am gândit ca telefoanele mobile să nu mai aibă alb pe ele pentru că... Corect? Omul vine cu argumente. Dom'le, în trafic, de exemplu, îți sare albul ăla în ochi sau reflectă lumina mai mult, te orbește, vine cu niște argumente el acolo care, la final, bă, s-ar putea să aibă noi, bă. Dom'le, da, e o idee, pune telefoanele să nu mai aibă alb pe ele. Și vine opoziția. Opoziția, opozantul nu neapărat al puterii, ci din alt partid, care spune, dom'le, cine ne spune nouă să nu mai facem telefoane cu alb pe ele? Un nenorocit care în 1990 a intrat în Comitetul Central și a ieșit de acolo cu dosar. Deja discuția a luat atât turnură. Deci obiectul discuției s-a uitat și au început să se înjure între ei. Tu ești prost, ba tu ești prost. La final, de schimbă, nu s-a schimbat mare lucru. Telefoanele au rămas cu alb pe ele. Înțelegeți ce spun? Asta este politica cu care ne-au obișnuit cei de sus. Ca urmare și noi ca populație facem politică, pentru că ne pricepem, nu-i așa, la orice, noi ca români suntem polivalenți, ne pricepem la politică și facem politică peste tot, la colțul străzii, pe Facebook și pe Instagram chiar am văzut oameni care, cu hârtii pe care fac politică. Ne place să facem așa ceva. Ne place să ne contrăm, ceea ce e foarte bine, am spus. Însă, din nefericire, ne contrăm la nivel personal. Mă, ta-i proastă. Bună observație politică. Mi-a plăcut. Ești un manelist. Ok, iarăși o observație politică pertinentă. Omul vorbea de, bă, orașul nostru ar avea nevoie de... Ești manelist. Ok, ok. Bună politică. Dă-i înainte, merge pe... Da? Iar lucrurile cu adevărat importante trec pe lângă noi mergând pe, și ne-am obișnuit să treacă pe lângă noi pentru că, citez, nu o să se întâmple niciodată la noi. Dom'le, ne-ar trebui autostrăzi. Hai să fim serioși. Nu o să avem niciodată autostrăzi. Bun, dar băteți-vă pe astea. Adică, dacă faceți politică și vă place să vă contrați, vă place să vă bateți cap în cap și să veniți cu observații pertinente și de o parte și de alta, cu argumente valide și de o parte și de alta, bă, mutați discuția pe ceva ce chiar ne trebuie și ar putea fi realizat. Da? Nu că mama lui X e proastă sau că a făcut sex cu nu știu câți bărbați, că nu privește pe nimeni chestia asta. Mutați-vă în partea asta și, domnule, ne trebuie un spital mai performant, ne trebuie aparatură în spital. Păi da, mă, pentru că, uite, dacă s-ar face așa, dacă partidul cu tare ar face așa, dacă cei de la putere ar face așa și intervine o discuție și se face un brainstorming și există și o concluzie. Da? Bă, nu prea avem militari, uite, angajează ăștia militari, toată lumea vorbește, frate, intrăm în război cu rușii. Nu se știe. Dacă e cineva care să vrea să ne ducă în al treilea război mondial, o să o facă oricum. Nu avem noi capacitatea să-i oprim. Da? Jocurile din umbră sunt atât de în umbră încât nu avem destule lanterne noi și nici microhidrocentrala de pe Moldova nu o să creeze destulă lumină încât să vedem noi jocurile alea. Trebuie militari. Uite, o chestie interesantă. Haideți să încercăm să încurajăm tinerii care, hai să recunoaștem, n-au un viitor în România în momentul ăsta. Locuri de muncă nu prea sunt, frate. Și atunci ce facem? Toate personajele, ca în Statele Unite, toate personajele care termină un liceu, o școală profesională, o școală de meserii, 8 clase, 5, și nu au capacitatea de a-și găsi un loc de muncă, nici în România, nici în străinătate. Bă, frate, nu spun să aruncăm toate ciurucurile în curtea armatei. Nu asta spun. Dar există posibilitatea pentru ei să se încadreze ca militari. Păi, dar și acolo am înțeles că se cer studii superioare. Păi, ce vrei să fac, târâși pe burtă cu facultatea de psihologie? Băi, persoanele care nu au un viitor în nicio parte... să meargă pe domeniul militar și acolo bagi instrucții în ei și înveți disciplina și ai și armată. Evident, să-l plătești pentru chestia asta, să-i oferi masă, casă, lucruri pe care el nu le-ar putea avea de capul lui. Pentru că nu și-a construit un viitor, nu l-a dus mintea la mai mult de atât.
În schimb, ia-l și le duc căltu un spirit cazon. Da, e. Nu ne place, nouă ca român ne place să facem politică. Despre sport iarăși nu mă mai iau, dar mi-a plăcut să stau în grup de prieteni și să arunc pastila clincă, ăsta e dinamovist. Deja gata. N-a mai vorbit nimeni de blaturi, n-a mai vorbit nimeni de cât de prost urce sportul, că echipa națională a României n-a mai câștigat un meci din... Nu cred că s-a inventat încă o formulă care să calculeze anul în care echipa națională a României a câștigat ceva. Da? Nu mai vorbim de faptul că aproape toți patronii de cluburi din România de fotbal sunt la închisoare, sau că sportul român în general se rezumă la fotbal și că alte secțiuni ale sportului care dau rezultate faine puse undeva la colț ca și copiii aia proști din curtea școlii, nu îi bagă nimeni în seamă, echipa de spadă, echipa de gimnastică, tenismenii, da, aia nu mai, fotbal, frate, ăsta e sportul la noi, fotbal, aia, oamenii asupra cărora dacă sufli, cad așa, oh! Și se zvârcolesc pe teren timp de 10 minute. Aflați că în 2008, nici nu știu de ce am început așa, pentru că era pe Facebook, nu știu ce discuție. Aflați că, la ce mă uitam acum, că suntem în 14 aprilie. În 2008, pe 14 aprilie, Uniunea Europeană a adoptat o nouă legislație pentru combaterea poluării aerului în orașe, eliminând astfel o cauză a mortalității premature. În anul 2000, tot pe 14 martie, s-a petrecut căderea bursei newyorkeze de pe Wall Street, fenomen care va provoca scăderi îngrijorătoare și în lanț ale burselor din întreaga lume. În 1912, vasul de pasageri Titanic lovește un iceberg în Atlanticul de Nord la ora 11:40 și se va scufunda în dimineața zilei de 15 aprilie. Eram mare fan al poveștii astea cu Titanic într-o perioadă. Eram fanatic, o să știu tot, să citesc, să la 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 la. Cum au trecut alte vapoare pe lângă ea și au lăsat să moară, pentru că am înțeles că unul din capitani, un capitan de vas a zis pe patul de moarte că a trecut pe lângă Titanic și pentru că făcea contrabandă, nu s-a oprit să dea o mână de ajutor sau o barcă de ajutor. Povești întregi. Să intru apropo de introducerea asta a politicii în politică. Un subiect, nici nu știu cum să-l iau, cum să-l abordez. PNL-ul și-a anunțat zilele trecute candidatul pentru primăria Bucureștilor în persoana lui Marian Munteanu. Vi-l aduceți aminte. Cei mai mici care fac anul ăsta vârsta de vot n-au de unde să-l cunoască pe Marian Munteanu. Marian Munteanu a apărut o singură dată la televizor cu ceva important, dacă mi-aduc eu bine aminte. Și atunci a spus că minerii au vrut să-l decapiteze pe bordura unei fântâni arteziene în București. Și după aia nu s-a mai știut de Marian Munteanu mare lucru. O piesă importantă în greva studenților, o piesă importantă Marian Munteanu în perioada respectivă, 2001, zic bine 2001? Eu mai știu când. Pe acolo, da? Nu 2001, 80, nici mai știu când. Când au fost minerii? 91. Când a fost? Cu panseluțele. Și Marian Munteanu era pe atunci, mi se pare, lider a organizației studențești, ceva de genul ăsta. Și au venit minerii și au bătut pe toți. Știți povestea. Dacă nu știți, ăștia mai emititei, uitați-vă pe net, că e plin. Probabil că omul ăsta, Marian Munteanu, acum este în culmea bucuriei. În sfârșit, ar putea să se răzbune pe PSD. Mi-a plăcut. Ăștia de la televizor au nebunit cu toții. Marian Munteanu, cel puțin la Gâdea, unde și-a făcut ăsta? La sinteza zilei, la Gâdea și-a anunțat
a fost prima apariție a lui după anunțarea ca reprezentant al PNL în cursa pentru București, a fost la Gâdea. Zub, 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 dita burțile, păi, panică în PSD, PSD-știi o iau la fugă, îngroziți, PSD-știi probabil că râd și cu partea dorsală de această nominalizare, o persoană de care n-a mai auzit nimeni de 10 ani, 15 ani, poate chiar mai bine, Marian Munteanu. N-am nimic cu omul, se spune despre el că e un om inteligent, foarte citit, un om, hai să nu-i spun neapărat respectat, pentru că nu știu detalii, dar un om care are capul la el, da? Un om care e pe poziții, știe ce vrea. Un om care la fel de bine n-a mai apărut pe nicăieri de 15 ani. Ba, în fine, pe ăsta l-au ales, cu ăsta o să meargă, probabil că vor să meargă la pierdant. PNL-ul, există, de acum intervin jocurile, da? Intervin jocurile politice. Probabil că PNL-ul merge la pierdut, nu l-a câștigat. Merge la pierdut și va ieși primar PSD-ist, probabil, nu mă arunc încă în... Ideea este că primul lucru pe care îl zice Marian Munteanu, după 15 ani de absență din viața publică, este Traian Băsescu a fost cel mai prost primar a Bucureștilor. A, după 15 ani de absență să ieși să spui chestia asta? Păi n-ai început și tu cu bună ziua. Ce mai faceți? Bine, sănătoși? Nu, Traian Băsescu a fost cel mai prost. Nu pot să spun care a fost cel mai bun primar al Bucureștiului, că nu a fost niciunul. Pot să spun însă care a fost cel mai prost. Domnul Băsescu nu poate fi depășit, a răspuns Munteanu, întrebat de Gâdea, care a fost cel mai bun primar. El a fost întrebat și care a fost cel mai bun președinte al României. Cel mai puțin rău care a încercat să facă lucruri bune a fost Emil Constantinescu, a fost răspunsul lui Marian Munteanu. Cine e Emil Constantinescu? Da? Singura chestie pe care mi-aduc aminte de Emil Constantinescu a fost că nu știu ce nenii a aruncat cu cerneală pe față. Cum și de Iohannis, o să ne amintim la fel. Cine, mă, nenea ala care a văzut toate țările din lume? Da? Adică, înțelegeți ce spun? Sunt persoane care trec așa pe lângă noi. Nu înseamnă nimic pentru noi. Adică e un fel de, nu știu, România la Eurovision. A trecut. N-a rămas cu nimic în memorie. Da? Cum o să se întâmple cu clipul ăsta de la taxi, care a fost retras deja de pe internet? Gata, a făcut și s-a terminat. La revedere. Nu știu dacă îl cheamă. Emil Constantinescu, da? Singura lui chestie care rămâne în istoria României, în afară de portretul de fost președinte la Casa Albă a României, e că probabil și pe portretul ăla e tot murdar de cerneală. Poate fi un răutăcios, dar din punctul meu de vedere nu cred că este un om care să fi trecut mai invizibil prin mandatul lui de președinte. Nu e ca Ion Iliescu, frate. Ion Iliescu, noi îl detestăm cu toții, cei care nu suntem PSD-iști și poate chiar și din PSD, dar omul ăla și acum, la atâția ani de la terminarea mandatului lui, mandatelor de președinte, fasii președinte și autopreședinte impus după Revoluție, după atâția ani omul ăla încă e o forță. Da, înțelegeți comparația? Hai să nu pune pe Ion Iliescu cu Emil Constantinescu, frate, care... Cel mai puțin rău. Da, cel mai puțin rău prin... Corect, are dreptate. Maria Munteanu a zis cel mai puțin rău președinte a fost Emil Constantinescu. Prin inacțiune, prin... Există inacțiune, există? Înțelegeți ce vreau să spun, da? Prin pasivitate. Munteanu a dat detalii și despre ce crede legat de construirea catedralei la București, pentru că, băi, frate, dacă cineva va câștiga Bucureștiul ăla, pe baza catedralei astea îl va câștiga. Eu cred că Patriarhia Română a tras tare de lucrări să nu termine colosul respectiv înainte de alegeri, pentru că acum, pe baza acelei catedrale, se va alege primarul Bucureștiului. Primar general, zic. Este? Și acum Patriarhia va suge și de aici, va suge și de aici, sau va mulge, nu știu cum, ca să nu folosesc cuvinte, va mulge și de aici, și de aici, și de aici, da?
Pentru că toți candidații la funcția de primar general vor dona smeriți din suflet, fără nicio intenție și fără nicio, nu știu, implicare politică, vor dona către construcția catedralei mânuirii, întuirii neamului. Despre care, punctul meu de vedere, îl cunoașteți foarte bine. Da? Marian Munteanu. Catedrala Mântuirii Neamului este un monument închinat tuturor eroilor români căzuți în lupte de-a lungul timpului. Iar întâmpinare cu prefectura. Eroii români căzuți de-a lungul timpului să facă statul român un monument funerar, cum e cel de la Mărășești, un mausoleu închinat eroilor români. Ce treabă are catedrala cu ei, înțelegeți? Că nu sanctificați. E de alt domeniu de activitate. Eroii români au fost militari și au fost trimiși la moarte de niște criminali. Că așa e când trimiți oameni să moară în locul tău. Se numesc criminali. Bine, dacă pierd, dacă câștigă, sunt eroi. Da? Așa cum microbiști... Mă, mai spunea unul, am râs, purtător de cuvânt a Patriarhiei. M-a amuzat. Catedrala Mântuirii Neamului este de importanță națională. Ha? Dar ce face? Cam câte sute de mii de locuri de muncă va oferi? Importanță națională însemnând de nație, de nație, de toți, da? Cam câte locuri de muncă va oferi sau va construi, va crea Catedrala Mântuirii Neamului? E niciunul, pentru că deja sunt ocupate de oamenii care lucrează deja în sistem. Se vor ține acolo ședințe strategice de apărare sau... Nu, pentru că e o catedrală. Se vor ține acolo seminarii de medicină modernă? Nu, pentru că e alt domeniu de activitate, iarăși spun. O fi de importanță mare, majoră, nu națională, pe mine nu mă reprezintă. Îi reprezintă pe cei care cred cu putere că biserica îi poate salva de toate porcăriile pe care le-au făcut în timpul vieții. Pe mine, de exemplu, personal, nu mă reprezintă Catedrala Mântuirii Neamului. În continuare voi spune că nu este un simbol al credinței, nu este un loc al credinței, ci unul al puterii, al influenței. Este punctul meu de vedere, mi-l asum și asta este. Importanță națională, Catedrala Mântuirii Neamului. Ce mă va fi ținta care va atrage bombele în caz de bombardament când vom intra în război? E un fel de paratrăsnet. Va atrage magnetic tot ce înseamnă bombardament și important, e punct strategic de importanță națională. Ce se va întâmpla acolo? Vor veni sute de milioane de turiști doar ca să vadă Catedrala Mântuirii Neamului? Nu, pentru că hai să recunoaștem, e urâtă. Ați văzut proiectul? Ea nu e gata nici acum. Proiectul final, l-ați văzut măcar o dată pe internet? Băi, e urâtă. E imensă și urâtă și haurită. Mai trebuie să-i pună niște dolari în vârf, în loc de cruce, să pună niște, că exact acolo s-a dus, nu... Seamănă foarte bine cu alea de la Strehaia. N-am nimic cu catedrala oamenilor. Am spus, eu personal nu o susțin. Mă întreabă cineva, bine băi, dar vorbești mereu de catedrală, dar dai bani la spitale? Da, băi, satanelor, am donat cei 2% din impozitul pe profit sau ce dracu s-au dus către smurt banii mei. De ce? Pentru că consider, da? Că avem nevoie de smurt mai mult decât de catedrală. Este punctul meu de vedere. Ca urmare am trimis banii către smurt. Cine vrea să doneze către catedrală, vă rog tare mult, dar serios chiar, faceți, simțiți că vă reprezintă, că aveți nevoie de treaba asta, donați bani către catedrală, ajutați oamenii ăia să-și termine într-adevăr lucrarea, s-ar putea să fie un monument care să dăinuiască veacuri. O chestie care într-adevăr să pună cumva zona respectivă pe harta lumii, așa cum se întâmplă cu piramidele sau cu Marele Zid Chinezesc, să fie într-adevăr un monument, nu se știe niciodată, dar punctul meu de vedere personal este că e urâtă, e mare și eu nu vreau să o construiesc, nu vreau să dau o mână de ajutor. Am dat banii către ceva ce cred că m-ar putea ajuta când voi cădea pe stradă.
și anume către smurt. Fiecare este liber să doneze pe ce vrea. În schimb, pe mine mă enervează, mă scoate din minți, că statul român nu funcționează și nu gândește la fel ca mine. Din 16 milioane de români cât sunt, mi s-a atras atenția că bă, 80% măcar sunt creștini ortodoxi. Foarte adevărat, da, or fi, poate mai puțin, zic eu, creștini ortodoxi. Dintre ei, jumătate își doresc Catedrala Mântuirii Neamului. Vorbim deja de vreo 4 milioane de oameni. 5 milioane de oameni care sunt creștini ortodoxi și merg la biserică săptămânal, poate chiar de mai multe ori pe săptămână. Păi dacă fiecare ar da câte un leu lunar, are și 4 milioane de lei lunar pentru Catedrala Mântuirii Neamului. De ce ar mai lua de la bugetul de stat, când bugetul de stat are de acoperit alte chestii importante pentru toți românii, nu doar pentru 4 milioane. Pentru toți, construcția de autostrăzi, mă întorc, la sate, la comune, ia să plâng săracii, 50% dintre comunele din România nu se pot susține financiar pentru că de la bugete vin foarte puțin bani către comune. După aia ne întrebăm, dar de ce la sate nu mai stă nimeni? Pentru că nu poți să te caci în fundul curții veșnic. Trebuie să existe un sistem de canalizare, trebuie să existe lumină pe străzi, trebuie să existe un patrulă de poliție care să bântuie noaptea pe acolo. Trebuie, ori dacă primarii respectivi nu pot să facă nimic pentru că nu le vin bani destui de la buget, pentru că banii se duc, din păcate, pe dorințele a doar 4 milioane de oameni, care dorința respectivă este ridicarea unei mega catedrale. Ceilalți, 8 milioane, 10 milioane, 12 cât s-au rămas, ea nu contează. Înțelegeți? De aceea, da, sunt, bă, frate, nu am nimic cu Catedrala Oamenilor, mi se pare o inutilitate, dar în afară de asta, bă, vor să o construiască, construiți-o, frate, dar nu pe banii mei, donați, cum eu dau către smurt, cum alții au dat către teatru, alții au dat către nu știu ce dracu, oamenii își găsesc un loc în care să trimită banii ăștia ca să nu mai plătească impozit la stat sau ei știi, nu știu exact cum funcționează, să ia 2% din nu știu ce naiba, poți să-i donezi cui vrei tu, eu i-am dat către smurt. Da? Pentru că am considerat, v-am spus, când îi pica pe stradă, nu o să vină niciun preot să mă ia în Q7. O să vină smurdu. O să vină smurdu să mă ia de acolo și să aibă grijă de mine. Și am donat către ei și consider că sunt în continuare subfinanțați. Și probabil că ar fi mai bine finanțați dacă statul nu ar trimite bani către o catedrală pe care o vor doar 4 milioane de oameni. Nu o vor toți. Înțelegeți? Așa că aia 4 milioane să facă un pustiu de bine de vreme ce își doresc foarte mult catedrala aia, să dea câte un leu lunar, că nu e un capăt de țară, și să-și facă catedrală, frate. Eu personal n-am să o folosesc. Așa cum microbiștii au voie să aibă un stadion care a costat de 3 ori mai mult decât catedrala, foarte adevărat, așa cum iubitorii de teatru au dreptul la un teatru național, foarte adevărat, a cărui renovare a costat sute de milioane, așa și creștinii ortodoxi, cei mai numeroși contribuabili, au dreptul la un astfel de lăcaș, a spus Marian Munteanu. Foarte adevărat, însă țin să vă atrag atenția, domnule Marian Munteanu, că teatru național, microbiștii și cei care administrează stadionul, arena națională, plătesc către stat taxe și impozite. Biserica Ortodoxă Română sau Biserica Catolică Română sau cultele în general nu plătesc, că sunt scutite de taxe și impozite, adică sunt niște bani pe care statul român îi dă către, dar nu îi mai vede și înapoi, niciodată. E atât de simplu. Comparația este idiotă. Da, Arena Națională a costat cât a costat. La Arena Națională, când joacă fotbal, dacă ori mai juca vreodată fotbal pe Arena Națională, vin 30.000 de suporteri. Se vede cu ochiul liber că sunt acolo 30.000 de oameni care urlă la niște oameni care cad pe pământ, pe teren. Ăsta e fotbalul. 30.000 de oameni care plătesc bilete, pentru care se încasează niște taxe, niște impozite. Cluburile de fotbal și ele plătesc taxe și impozite, care se duc, ghiciți unde, către stat, care statul ia mai târziu și îi trimite către o entitate care este Biserica Ortodoxă Română sau cultele în general, nu îmi place să ne luăm de BOR, dar ăilalți sunt mai puțin vizibili, poate și asumă cumva chestia asta. Dar BOR-ul e vizibil, frate, că doare la bască de opinia cetățeanului. Deci
tot ce muncesc oamenii ăștia, statul român ia și trimite în partea asta. De unde nu mai vede nimic înapoi? E diferență, nu putem să punem orice altă entitate din România, nu poate fi pusă în balanță cu Biserica Ortodoxă Română sau cultele în general, pentru că ei nu plătesc taxe și impozite, sunt scutiți. Teatrul Național este o instituție de cultură, ar trebui să fie scutit și Teatrul Național sau teatrele să fie scutite de impozite. De ce? Că-s de cultură, bă, te dezvoltă. Te dezvoltă intelectual. Ar trebui pentru asta să nu se plătească impozite. Însă, vine deșteptăciunea pământului, actualul ministru al culturii. Da? Cu o porcărie de genul, cine vrea să împrumute cărți de la biblioteci, trebuie să plătească o taxă pentru drepturi de autor. Bă, dă-te în măta! Serios? Adică noi eram destul de proști. Știi? Nu citeam și așa foarte puțin. Mergând pe ideea că dacă iei un film de pe internet, ar trebui să plătești... Da, e aceeași idee idiotă cu de drepturile de autor a chestiilor care au devenit publice. Corect? Vrei să citești, trebuie să plătești. Taxa pe citit. La asta l-a dus mintea. El ca ministru al culturii, care vrea să dezvolte cultura. Păi cultura e pe bani? Cum vine? Păi vrei să mă fac mai deștept? Apoi nu mă face să plătesc. Că nu mă fac mai deștept plătind. Dă-mi voie să am acces. Nu că ar citi toți. Acum brusc, ia uite frate, să duc toți la bibliotecă să citesc. Nu, vor citi la fel de puțin ca și până acum. Poate chiar mai puțin oamenii. Și se vede și la Biblioteca Municipală din Roman. Se vedea, acum nu mai știu. Nu mai merg cu oamenii să ia cărți. Cum era într-o perioadă. Le mai pui și o taxă de asta? La revedere. Cam asta e cu Catedrala Mântuirii. V-am spus, cei de la taxi și-au retras clipul despre smerenie de pe internet. În fine, nu e o pierdere. Mesajul, cine l-a priceput, l-a priceput, s-a făcut auzit. Despre Catedrala Mântuirii Neamului v-am spus, va trage, sunt sigur, pentru că au niște oameni de marketing foarte buni și purtători de cuvânt foarte buni. Aș vrea ca toate instituțiile publice să aibă purtători de cuvânt cum au ăștia de la Biserica Ortodoxă Română, de exemplu. Bă, e fantastic omul ăla, în ce fel se întoarce cuvintele. Nu poți să scoți nimic. Am uitat cum îl cheamă. L-am văzut și la o emisiune pe TVR1 la un moment dat despre averea Bisericii Ortodoxe Române. Omul respectiv, jos pălăria. Nu știu cine l-a școlit, dar jos pălăria. Un om ca ăla ar trebui pe toate instituțiile publice, mă, să existe un purtător de cuvânt atât de bun, atât de, să aibă atâta skill în cuvinte. Genul ăla de om este care în stare să vorbească 3 sferturi de oră și la final îți dai seama, bă, de ăsta nu mi-a zis nimic de fapt. El vorbește 3 sferturi de oră și l-asculți cu interes, te captivează, la final se ridică, pleacă și tu rămâi cu... Da, what? Eu îl întrebasem de... Da? Genul de om care îți răspunde, dar nu zice nimic. Foarte bun. Și vă spuneam, cum au oameni de marketing extraordinar de buni, vor ști să tragă de pe fiecare candidat sau măcar candidații vor folosi această construcție a Catedralei Mântuirii Neamului ca să crească în sondaje. Din păcate însă, sondajele arată prost pentru toți, mai ales pentru actualul guvern. Măcar ăștia nu se folosesc de catedrală ca imagine. După ce în noiembrie anul trecut 10.000 de români au ieșit în stradă și au cerut demisia guvernului Ponta, jumătate dintre cetățeni declarând că își doreau la Palatul Victoria o echipă formată din oameni neimplicați în politică, eu făcând parte dintre ei, am preferat un guvern tehnocrat,
Astăzi, 43,6% dintre cetățeni consideră că guvernul Cioloș nu face reforme importante în societate. Într-o jumătate de an doar, ideea de tehnocrație a scăzut mult în ochii românilor, mai ales pentru că oricum aceștia consideră că actualul executiv este un cabinet condus din umbră, de partide politice consacrate. 50% dintre cetățeni sunt de părere că PNL-ul se află în spatele guvernului Cioloș, în vreme ce aproximativ 30% cred că de fapt PSD-ul guvernează țara prin intermediul actualului cabinet. 42,2% dintre români își doresc, după scrutinul parlamentar din toamnă, un executiv format din nou din politicieni, spun rezultatele unui sondaj recent realizat de InScope. Eu v-am mai spus și în alte emisiuni, e bine să le încercăm pe toate. E bine să le încercăm pe toate. Am avut și avem încă un guvern tehnocrat. Ideea de guvern tehnocrat nu o să dispară. Nu e ăsta cel mai bun. Nici guvernele politice nu au fost cele mai bune. Totuși am dat în continuare cu ele. Asta este guvernul tehnocrat versiunea 1. Să nu îngropăm ideea de tehnocrație încă. Nu să ăștia poate cei mai buni. Sunt, de fapt, chiar primii. Primul guvern tehnocrat pe care îl are România de când există România. Cred. Da? Să nu îngropăm încă ideea. Ăștia sunt stadiu experimental. Problema este, întrebarea se pune, cât mai putem experimenta? Că tot experimentăm de 26 de ani. Tot. Am încercat și cu PSD-iști, am încercat și cu peneliști, am încercat și cu PNCC-diști, am încercat și cu o femeie. Da? Că, apropo de slogan, încearcă și cu o femeie. Am încercat și cu tehnocrați, am încercat și cu premier tânăr, cel mai tânăr din istorie. Am încercat și cu premier... Da? Ia, le încercăm! Încercăm până găsim formula bună. Întrebarea se pune, cât mai încercăm până găsim formula bună? Întrebarea este, bună pentru cine? Da? Pentru că e clar, n-ai cum să-i mulțumești pe toți. Este o imposibilitate. Este dovedit matematic. N-ai cum să-i mulțumești matematic. N-ai cum să-i mulțumești pe toți. Este imposibil. Trebuie să fie măcar unul care să zică, bă, frate, mie nu-mi place. Concluzia ar fi, câtă vreme mulțumești majoritatea, înseamnă că ți-ai atins scopul. Și acum majoritatea spune nu. Minoritate deocamdată. 43,6% din cetățeni spun că guvernul Cioloș nu face reforme importante. 42,2% dintre români își doresc, după scrutinul parlamentar din toamnă, un executiv format de politici, deci nici măcar jumătate. Cu alte cuvinte, tehnocrația salvează România. Pentru că rămân ceilalți, da? 47,8% față de 42% care își doresc să dispară ăștia. Nu-i poți mulțumi pe toți. Și cine mai rămas nouă de testat ar fi în continuare monarhie. Bă, am avut de toate de-a lungul istoriei. Moderne. Să încercăm și cu monarhia acum, în 2000, nu știu, zic și eu. Că nu sunt monarhist, nu sunt regalist de felul meu. Nu-mi place nici măcar ideea că respectivul domn are titlul în continuare de maestate, de rege. Suntem republică. Nu înțeleg eu exact, o să-mi săriți în cap că el n-a abdicat de fapt, că el a semnat forțat de împrejurări și da, ok, între timp însă a fost nevăzut pentru România timp de aproape 50 de ani. Ăștia tineri, dacă nu se întorcea în România, nici nu știau că există sau că a existat vreodată regele Mihai. Din punctul meu de vedere este domnul Mihai de Hohenzollern încă, deși am un respect deosebit față de domnia sa, că se luptă la vârsta lui să facă față unor situații în fața cărora alții s-ar fi lăsat pe gubași și ar fi plecat, deci un respect deosebit față de domnia sa, încă nu pot să-l numesc rege, maestate, până când poporul român nu pune pe chestia asta. Da, ok, el rămâne rege ca și un medic care rămâne medic și după pensionare. Am înțeles ideea. Renunțați, vă rog, urmașii domniei sale la titulatura de alteță, de regală. Ei s-au născut când Mihai nu mai era rege.
E un punct de vedere, nu mă pricep eu, poate. Dar logic mă îndeamnă, dacă mă raportez în continuare la medic. Da? Ăla a ieșit la pensie, copiii lui nu or să fie medici, că tata a fost medic. Nici înainte de pensie. Ce treabă are? De la ce plecasem? Ah, că ăștia vor să dispară guvernul tehnocrat. Nu ne place să testăm, să testăm mult. Până într-o zi când o să vină un guvern militar și atunci nu o să mai avem ce să facem și o să trebuiască să-și facă fiecare treaba și să facă exact ce trebuie să facă cu maximul de implicare, pentru că altfel îl împușcă. Lu Țepeș și îi place lemnul și spațiile mici, am văzut azi pe net, apropo de cânte cu celor de la taxi. Lui Țepeș îi place lemnul și spațiile mici. Ok, bă, știați cât valorează, bă, știați cât valorează Casa Poporului? V-ați gândit vreodată la chestia asta? Vreodată la chestia asta? Odată m-am întrebat și eu m-am lăsat pe gubaș pentru că n-am știut. Am aflat astăzi, e pe tot internetul, valoarea de inventar a Casei Poporului este de aproximativ 10 miliarde de lei, respectiv peste 4 miliarde de lei reprezintă valoarea de inventar a terenului și peste 5 miliarde de lei construcția, a declarat miercuri purtătorul de cuvânt al executivului Dan Suciu. Dar de ce s-a făcut valoarea de inventar? Vreți să o vindeți? Faceți KFC înăuntru? McDonald's? O spălătorie auto? De ce a ieșit chestia asta? Peste 4 miliarde de lei reprezintă valoarea de inventar a terenului. Peste 5 miliarde de lei construcția. Vreți să o vindeți? O dați cuiva în folosință? E o valoare de inventar a Casei Poporului, procedură standard de trecere în revista patrimoniului public. Valoarea de inventar este atât a terenului cât și a Casei Poporului. Valoarea de inventar a terenului este de peste 4 miliarde, vă spuneam. Casa Poporului, cu toate elementele care constituie Casa Poporului, elementele construcție, undeva la peste 5 miliarde de lei. E o raportare a valorii de inventar. Băi, se pune și prostia dinăuntru? Aia vine separat? Adică terenul peste 4 miliarde, construcția peste 5 miliarde, împreună cu 7-800 de idioți, ajungem la o sumă rotundă. Păi ai dăm așa bonus? Cine vrea Casa Poporului, teren cu tot, are baftă să-și ia și parlamentarii? Adică, da, putem dispune de ei cum vrem? Casa Poporului este un bun al statului aflat în administrația Camerei Deputaților. Până în prezent nu exista o valoare de inventar a sa. Serios, normal, atât a ajuns la 10 miliarde de lei? Noi? Ai o sumă fantastică chiar. După ce guvernul a aprobat un act normativ care să stabilească valoarea acestui bun, urmează să se facă intabularea edificiului și a terenului aferent. Deputații au adoptat în februarie un proiect de lege care vizează efectuarea recepției Palatului Parlamentului. Până acum nu s-a putut face recepția finală din cauza faptului că materialele, bunurile și echipamentele rămase de la construcția clădirii Parlamentului nu erau valorificate pentru a rezulta valoarea totală a investiției. Am aflat, costă peste 10 miliarde de lei. Bravo! Vrem care din ăștia o vinde primul. Cred că deja s-au frecat palmele deportații. Frate, s-a stabilit valoarea, să vedem cine vine să o cumpere. Cui o dăm? Îmi place. Ăștia o să ne facă și nouă. Cât costă un om român? Peste 10 miliarde de bani. Bănuți. Universitatea Politehnică, măi, știi cum e? Hai să lămurim o chestie. Eu nu știu ce meserie are Patriarhul Daniel. Are o meserie la bază? E ceva? Nu, e preot, nu? Călugăr? Călugăr. Corect. Eu sunt lăcătuș mecanic. Da? Sunt lăcătuș mecanic, am 10 clase, v-am mai spus, am fost dat afară din liceu cu succes, nu mi-a plăcut școala absolut deloc, deloc. Am considerat și încă mai consider că te limitează și am dreptate într-un anume punct de vedere la nivelul cunoștințelor celui care îți predă. El nu poate să-ți predea mai mult decât știe.
Corect? Mai departe urmează să te dezvolți singur sau să treci la etapă superioară și altcineva mai deștept decât ăla la care puteai să apelezi din prima, da, să te învețe ce știe și el, urmând să se oprească și el acolo unde nu mai știe. Ia să vedem cât mai am, că mă apropii de final. Mă doare gâtul deja. 45. Am 45. Așa, să punem 45. Clink, mulțam. Urmând ca la finalul nivelului cunoștințelor tuturor să începi să te dezvolți singur. Nu spun că școala este rea. Școala este foarte bună și susțin pe toți să meargă să prindă principiile de bază. Trebuie să te dezvolți și singur. Da? Ori stând mereu la cheremul cuiva, care este un profesor, da? Nu prea poți să te dezvolți. Te dezvolți așa cum vrea el, nu cum vrea mama natură. Te dezvolți pe firfirelul ăla lui. Și nu mi-a plăcut școala. Evident, nici nu m-am dezvoltat de unul singur, asta e clar, se vede, da? Adică am mers în direcția proastă, eu, personal. Nu spun că faceți ca mine, pentru că nu faceți ca mine. E o idee proastă să vă lăsați de școală. Și m-am bucat de altceva. Ar fi acum foarte ciudat să mă cheme ăștia înapoi la școala la care am terminat eu cu Q cu vai de mi-am luat diploma aia de lăcătuș mecanic și să mă facă doctor honoris causa. De ce? Că m-au văzut la TV sau m-au văzut pe net. Și nu pot să înțeleg de ce o persoană care n-are nici înclin, nici mânecă cu ingineria primește un titlu de doctor honoris causa. Vorbesc de Patriarhul Daniel, da? Universitatea Politehnică din București va acorda astăzi titlul de doctor honoris causa Patriarhului Daniel. Ceremonia de decernare a titlului academic va avea loc astăzi de la ora 11 în sala Senatului de la Rectoratul Universității. Se arată într-un comunicat de presă. Acordarea titlului de doctor honoris causa al Universității Politehnica din București reprezintă o recunoaștere simbolică a activității preafericitului părinte activitate prin care a susținut permanent educația românească și care a adus o contribuție semnificativă în asumarea rolului bisericii în instituțiile și unitățile de învățământ pentru asigurarea continuității în credința strămoșească. Se mai arată în comunicat. Ce nu se arată în comunicat este când anume s-a făcut Patriarhul Daniel inginer. Sau ce construcții, sau ce inovații, sau ce invenție, ce îmbunătățire a adus pe plan ingineresc Patriarhul Daniel. Pentru ce? Pentru activitatea prin care a susținut permanent educația românească. Păi, tocmai a reușit să scoată o oră din program ca să introducă în locul ei religia. Adică în ora în care se face religie putea să se facă orice altceva, chimie, fizică, biologie, matematică, română, nu, s-a scos ora aia, a intervenit ora de religie. A adus o contribuție semnificativă în asumarea rolului bisericii în instituțiile și în unitățile de învățământ pentru asigurarea continuității în credința strămoșească. Vă mulțumim, domnule, cine a dat comunicatul ăsta. Tocmai ați stabilit că biserica are mai multă importanță în școală decât școala în sine. N-am eu nicio treabă, nu mai sunt la școală, n-am copii la școală. Mi-am exprimat punctul de vedere legat de ora de religie, de mult. Da? Preferam istoria religiilor, care este fascinantă, vă spun, eu citesc cu interes și acum. Eu nu mă credeți că-s bocciu și că nu știu ce e religie. Citesc, mă interesează. Da? Una este să vezi istoria religiilor, care într-adevăr ar fi un... M-aș întoarce la școală pentru ora asta. Istoria religiilor, mitologia, de unde a plecat, ce s-a întâmplat. Da? Modul în care s-au expandat, da? S-au extins credințele, religiile diferite, de ce există diferențe, deci, da? Ar fi superb. M-aș întoarce la școală pentru asta. Ora de religie este
Așa vrea Dumnezeu. Punct. Tot ce se întâmplă, asta e toată ora, a durat 10 secunde. Ora de religie este așa vrea Dumnezeu. Punct. Gata, s-a terminat. Liber. Că nu poți să te bați cu Dumnezeu. Asigurarea continuității în credința stămoșească. Eu zic să-i dați diploma de inginer pentru că a asigurat continuitatea în credința stămoșească. Ăsta fiind de altfel meseria lui. Să facă treaba asta. Felicitări. Un titlu academic să fie acolo. Nu strică nimănui. Mi-aduce aminte de... Cine își mai aduce aminte de titlurile academice ale Elenei Ceaușescu? Toate câte erau. Chimist de renume mondial, da? Tante care n-avea treabă cu chimia, la fel ca și patriarhul. Serios, dacă vă aduceți aminte de toate titlurile Elenei Ceaușescu, spuneți-mi-le și mie, că eu nu mi le mai găsesc. Academician, medic, inginer, ceva de genul ăsta, da? O femeie care nu avea legătură cu aceste domenii, la fel ca și patriarhul. E bine să ai niște titluri pentru că nu se știe niciodată când trebuie să te prezinți cuiva și decât să-i spui salut, sunt Daniel, mai degrabă durează 15 minute ca să-ți spui toate titlurile. Că dă bine la testicole. Ia auzi, unii se plâng că n-au drumuri și alții se plâng că nu reușesc să termine vreodată cu licitația ca să dea drumul la construcția drumului. Un număr de numai puțin de 378 de companii s-au înscris la licitația pentru modernizarea unui tronson din drumul Poarta Transilvaniei, județul Bistrița-Năsăud. A, credeți că vorbim de o autostradă suspendată? Nu, e un drum județean chiar. Mă uit bine, județean? Nu, drum național, pardon. Și județean 172 de drumul Poarta Transilvaniei. 378 de companii s-au înscris la licitația pentru modernizarea acestui drum. A, mă veți întreba, dar ce e cu drumul ăsta, frate? Că e un drum județean, e Roman Piatra Neamț. Are 72 de kilometri, dacă pricep eu bine. Da? 79, pardon, de kilometri, aproape 80 de kilometri. Hai să punem Romaniaș, deși Romaniaș este european, nu e județean. Imaginați-vă, bre, un drum de 80 de kilometri, cum este de la Roman la Piatră. 378 de companii se bat pentru această licitație. Bă, dar ce e cu drumul ăsta, mă? Vă spun imediat. Drumul Poarta Transilvaniei, respectiv Mureșenii Bârgăului, Lac Colibița, Colibița, Bistrița Bârgăului, Josenii Bârgăului, Strâmba, Ilva Mică, Boiana Ilvei, Măgura Ilvei, Ilva Mare, Lunca Ilvei. Adică, în zona respectivă, că în caz că n-ați fost niciodată, e o grămadă de turism. Este una dintre cele mai frumoase zone din țară. Am fost, evident, și acolo. Am dormit la Colibița. Frumos, fain, superb, m-aș mai duce încă o dată. Trec peștii în lacul ăla de acolo, parcă submarine atomice rusești, bre, nu se mai termină. Erau cel puțin, sper că n-a luat nimeni în administrație lacul respectiv să-l sece. Merită un drum absolut un peisaj absolut superb. Când am fost noi acolo, undeva prin 96, dacă mi-aduc bine aminte, nu erau căbănuțe, viloanțe și așa mai departe construite. Am stat într-o jumătate de construcție și am avut practic toată zona aia numai pentru noi. Între timp sunt convins că s-au făcut megatropole, nici nu știu cum să le spun, da? De viloanțe și cabane și toată liniștea zonei s-a cam dus dracului, da? În continuare, zona e frumoasă. Și toți ăștia 378 de reprezentanți de companii vor să facă drumușorul ăsta. Pentru că banii se duc la suma de 78 de milioane de euro. Suma alocată, estimată pentru această investiție. 78 de milioane de euro, ceea ce face fantastica sumă de aproape 1 milion de euro pe kilometru. Explicați-mi, vă rog, măi oameni buni, sunteți constructori mulți dintre voi. Poate nu la drumuri, nu la poduri, nu la CNADNR, CNADNR, da? Compania Națională de CNADNR. 79 de kilometri de drum, 78 de milioane de euro. Dar ce face drumul ăsta de 1 milion pe kilometru? Și cu ce se ocupă?
Da, am înțeles. Va avea o lățime cuprinsă între 4 și 6 metri. 8,3 km de trotuare. 12,8 km de pistă pentru bicicliști. 42 de stații de transport public cu alveole. Vor fi construite 7 poduri noi, alte 17 vor fi reabilitate. Una la mână, credeți porcăria asta că se va întâmpla? Nu. Doi la mână, 1 milion de euro pe kilometru. În continuare. Drumul ăsta, doar dacă se construiește singur, că tare-s curios. Numai puțin de 4500 de telefoane mobile au fost găsite anul trecut la deținuții din penitenciare, se spune în bilanțul prezentat joi de Administrația Națională a Penitenciarelor, ceea ce arată clar că ăia de acolo au mai multe telefoane decât avem noi în libertate. Peste 4500 de telefoane mobile găsite la deținuți numai anul trecut. Cele găsite și declarate, pentru că hai să fim serioși, dacă ei ne amintică prostanul și l-au găsit cu telefon până l-au băgat la carceră 100 de ani, dacă ei ne-a jiji și au telefon la el, unul, înseamnă că l-a pierdut pe celălalt și gardianul îi mai cumpără un telefon. Mare diferență între legi și pedepse. Conform informațiilor oferite de ANP la finalul anului 2015, bine, vorbesc de unul care e încă la închisoare. La finalul anului 2015, în penitenciarele din România erau 28.334 de deținuți, dintre care 25.055 condamnați definitiv. Mai exact 88,43%. Mai sunt arestați preventiv, condamnați în primă instanță, 522 sancționați cu măsura internării într-un centru de detenție, 304 sancționați cu măsura internării într-un centru educativ, pentru că există și așa ceva. Există 19 penitenciare, știați povestirile astea? Nu, vă zic eu. 19 penitenciare în regim semideschis și deschis. Băi, explicați-mi, vă rog, ce înseamnă penitenciar în regim semideschis și mai ales deschis? Adică te duci la pârnaie ca este ora 8. Bă, frate, întârzi la închisoare, hau. Domnul cu taxiul, vă puteți grăbi că întârzi la închisoare. Dar lucrați? Nu, sunt deținut. Dați-i drumul. Ah, ui, hai să nu întârziați, domnule ferește. S-a făcut ora 4, gata, domnul, am plecat acasă. Asta înseamnă regim semideschis, poți intra și când vrea mușchiul tău. Ce înseamnă? Închisoarea pentru mine e aia în care ești închis. Altfel, de ce ai mai fi condamnat la închisoare? Închisoare! Aaaa! Acum m-am prins! Închisoare? Nu! Eh? Regim semideschis și deschis. 14 penitenciare în regim închis și maximă siguranță, un penitenciar pentru femei și 7 secții pentru femei în alte penitenciare, 2 centre de detenție, 2 centre educative și 6 penitenciare spital. În 23 de unități există secții speciale de arest preventiv. Și totuși, în 2015 au fost găsite aproape 5.000 de telefoane mobile la deținuți. Mai puține însă față de anul 2014. ANP a transmis că începând din 1 noiembrie 2015, deținuții au început să comunice online cu copiii care beneficiază de măsuri de protecție specială aflați în evidență. Pentru ce ești închis, mă? Pentru pedofilie. Păi și de unde vii? De la chat. Cu cine ai vorbit? Cu copiii aflați în regim special? De asemenea, în penitenciarele București, Rahova și Giurgiu a fost implementat proiectul pilot privind sistemul de telefonie fixă în camerele de deținere. Au existat anul trecut 4 tentative de evadare, parcă-s primarul, nu? Vă zic chestiile astea exact ca primarul Romanului. Dacă vă uitați la conferințele de presă, nu, problemă, nu-i treaba mea, doar să le comentez, dar văd că am început să vă citesc tot raportul ăstora. Anul trecut au încercat să evadeze 4 persoane în penitenciarul Codlea, 2 minori, dintre ei penitenciarul Spital Dej 2, de la penitenciarul Mărgineni 1, de la Poarta Albă un deținut a încercat să fugă din centrul educativ Buziaș, încă unul, pardon, două evadări de la penitenciarul Bacău și în penitenciarul Galați 1. Bun, mai era aici o chestie mișto în care Europa ne obligă să avem 4,7 metri pe fiecare deținut.
spațiu și că sunt prea puține locuri. Conform cerințelor cu Curții Europene pentru Drepturile Omului, este nevoie de asigurarea unei suprafețe de 4 metri pătrați pe deținut, altfel că în anul 2015 deficitul de cazare în România ajunge la 9.556 de locuri de cazare. Mie îmi place cum le spune, locuri de cazare. Gratuit. Când te duci la Untold Festival și dai aproape 4 milioane sau 5 milioane pe 5 zile, 4, 3 zile de cazare, te oftici. Când ajungi la închisoare și statul îți oferă spații de cazare gratuit, e altă poveste. Dragilor și dragilor, am ajuns la punctul terminus atât a timpului, cât și a informațiilor, cât și a ideilor, cât și a chefului. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția pe care mi-ați oferit-o și astăzi. Rămâne să ne vedem mâine la altă ediție a 24 de titluri, sper. Dacă nu, mâine fiind vineri, la retrospectiva săptămânii cu colegul și prietenul Dan Vasiliu. Până atunci, ca de fiecare dată, toate bune!